Sâmbătă 13 august, un grup de ieșeni a organizat o adunare publică în Piața Unirii din Iași pentru a-și puncta nemulțumirile. Temele propuse de aceștia au fost variate. Să apreciem că au fost încălcate niște drepturi și libertăți în această perioadă, în ultimii 2 ani de zile. De asemenea, problema suveranității și identității poporului român, în opinia mea, cel puțin aici este o zonă sensibilă și o vom aborda în cadrul adunării publice. La adunarea publică s-au adunat aproape 20 de persoane, fiecare cu revolta sa individuală. Deși restricțiile nu mai sunt în vigoare de câteva luni, nemulțumirile legate de acestea încă există. Ne-am săturat de tot ceea ce se întâmplă, de minciuni, de toate restricțiile impuse fără niciun motiv. Ne-am săturat de pandemie, ne-am săturat de scumpiri, absolut de orice. Nemulțumirile sunt că începe școala acum și vor fi obligați copiii să facă testele alea false, care nicio legătură n-au cu realitatea. De bune sunt vaccinurile. Și eu nu sunt de acord pentru că am văzut că mulți sportivi, mulți oameni sănătoși au avut probleme de sănătate, cu inima, au căzut, au murit. Unde ați văzut? De unde vă documentați? De pe internet. Adunarea publică a fost organizată legal, cu înștiințarea și aprobarea primăriei municipiului Iași și a jandarmeriei.